Salut! În acest videoclip îți voi arăta o metodă de a face bani care îți poate schimba radical viața. Cu această metodă a multimilionarului Cobra Tate vei face bani de acasă și nu va mai trebui să mergi deloc la muncă. După cum puteți vedea, acest multimilionar are foarte multe mașini, printre care un Bugatti, un Ferrari, Lamborghini, BMW și multe altele. De curând a scos o nouă metodă pentru a scoate bani care vă zic că se merită extrem de tare. Costă doar $40. După cum puteți vedea, uh, vă voi lăsa un link în descrierea videoclipului. Iar cu această metodă, un copil de 18 ani a făcut $2000 în prima zi, fără nicio investiție. Tu ce te alegi din acest webinar? În doar o oră și jumătate te învață 6 metode pentru a face bani. Vă garantez că vă poate schimba viața. După cum puteți vedea, sunt review-uri numai de 5 stele și dacă alocați puțin timp din viața voastră, vă garantez că puteți avea rezultate considerabile. Dacă vreți să faceți bani online cu un mic efort, aceasta este cea mai ușoară variantă. $40 nu este o sumă foarte mare, dar puteți face niște bani foarte frumoși învățând secretele despre cum să faceți bani. Dacă aveți vreo nelămurire, îmi puteți lăsa un mesaj pe Instagram. Vă voi lăsa în descriere lângă linkul webinarului despre cum să faceți bani. Salut!